Bun venit pe canalul Tarot Lovers, unde misterul întâlnește intuiția, iar magia se împletește cu destinul. Este etalarea săptămânală și haideți să vedem pentru fiecare semn zodiacal în parte ce ar putea să fie pentru voi. Știți voi, uneori etalarea de tarot poate face mai mult decât chiar o citire astrologică, pentru că vine cu o intuiție puternică, cu ceva ascuns la care nu te aștepți și uneori avem mari surprize. Deci, uneori, dacă îți dorești ghidare, inspirație sau pur și simplu un moment magic, ești exact unde trebuie. Nu uita să te abonezi, să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi. Începem etalarea cu ascendentul în berbec, ascendent, lună, soare în berbec. Deci puteți verifica dacă aveți luna în berbec, soarele în berbec sau ascendentul în berbec. Și bineînțeles dacă rezonați. Să vedem dacă se deschid cărțile. 8 de spade. Aș spune, cred că depistați foarte repede defecte în munca altora, dar asta este o durere de cap pentru voi. Încercați să închideți ochii, vă spune, și lăsați-i în pace. Evită să găsești defecte în munca altora. Evită. Pentru că va fi durerea voastră de cap. Regina de monede, asta înseamnă că în această perioadă, această săptămână, va fi mult mai bună pentru tine la locul de muncă, se diminuează poate și problemele și financiar este mult mai bun. Un eveniment special, mare succes, fie în carieră sau un eveniment special la tine acasă. Pentru unii poate fi o petrecere, 4 de bâte sau poate fi un eveniment special, ziua de naștere, ceva de genul acesta. Deci veți vedea singuri. Iar aici regele, da, cu siguranță aveți un eveniment special, aveți regina și regele. Pentru unii poate fi chiar o căsătorie. 8 de cupe. 8 de cupe are de face cu ceva la care ați obosit foarte mult și vreți neapărat să iasă din viața voastră. Dar aici poate fi un stil de viață neregulat, poate fi un hobby care vă pierdeți timpul, ceva la care trebuie neapărat să iasă din viața voastră. Și în plus, partenerul posibil, nu contează feminin, masculin ce este aici, îți spune de fapt, pentru că aici sunt partenerii, că ar trebui să iasă din ceva care își pierde timpul pentru a duce ceva la succes, pentru a construi ceva la succes. Îndrăgostiții, aveți de-a face cu o alegere. Pentru unii dintre voi este dragostea, este acea legătură strânsă între voi, dar pentru unii dintre voi este să alegeți ceva în special pentru voi. Ce ar trebui să alegeți? Un drum în viață, mai bine zis. Acest drum trebuie să vă-l faceți singuri. Aici sunt decizii importante. Ce ar trebui să știm aici cu acest îndrăgostiții, deci cu cartea îndrăgostiților? 9 de spade, un stres, judecata, ceva care se schimbă total, pajul de cupe. Vedeți voi, pentru cei căsătoriți poate fi o sarcină, pentru unii dintre voi poate fi ceva la care vă gândiți, o planificare, justiția și pajul de spade. Pajul de... poate fi un examen. Justiția are de-a face cu scrisul, pajul de spade la fel, deci poate fi un examen care vă stresează, deci pentru unii dintre voi. Ce ar trebui să știți?
Steaua, regele de bâte, wow, 2 de spade, trebuie să luați o decizie. Vedeți, de 2 ori aveți cartea balanței, vă spune să luați o decizie. Intuitiv știți că trebuie să luați niște decizii importante în viața voastră. Iar aici aveți de fapt Steaua, care este scopul la care voi trebuie să mergeți. Regina de cupe și puterea. Vedeți voi, puterea este guvernată de soare. În mâncarea noastră de zi cu zi este făina sau grânele. Vă recomand să faceți donație de grâne, de făină la oameni săraci, pentru că îți spune că îți vei recăpăta din nou puterea. Vă doresc mult succes, numai bine! Nu uita să te abonezi, să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi și mergem mai departe. Bun venit pe canalul Tarot Lovers, unde misterul întâlnește intuiția, iar magia se împletește cu destinul. Aici este locul unde ar trebui să se afle și ascendenți, lună, soare în Taur. Wow, s-au deschis cărțile! Nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi. Să vedem ce avem aici. Este un 5 de monede pe invers, iar aici un 6 de monede. Ce vrea să ne spună? Și vedeți voi, e așa un pic dus aici, este oblic, da? Aici înseamnă că este momentul în care, în sfârșit, vei recupera pierderile din trecut. 5-ul acesta de monede. 6 de monede care vine. Acest 5 de monede este o recuperare magică, este ceva la care nu te aștepți. E un mare noroc, aș spune. Poate pentru unii dintre voi 5 este un număr norocos, dar cu siguranță această săptămână va fi ceva de pomină și posibil să nu rezoneze cu toată lumea, dar cei care rezonați, chiar aștept comentariile voastre. Să vedem mai departe ce avem aici. Cavalerul de bâte, regele de cupe, un nou început și 3 de bâte, planuri mari. Aici sunt călătorii sau poate experimentezi ceva, pentru că în momentul în care călătorești, creezi ceva. Pentru unii poate fi orice. Poate fi artă plastică, poate fi muzică, poate fi orice. Sau atunci când călătorești, mai simplu, poate deschizi radio, e o muzică bună și asta înseamnă că depășești depresia, depășești orice vine negativ în viața ta. Deci, eu v-aș spune așa, aș țipa, cum s-ar zice, trezește-te frumos, pune o muzică care îți place, călătorește chiar și pentru acele 10 minute cu acea muzică. Nu ai mașină, nu contează, ai telefon, pui un radio, ceva la care să auzi pur și simplu și ai să vezi că imediat se schimbă totul. Ce ar trebui să știți aici cu acest 5 de monede? 9 de cupe. Marea surpriză în care posibil să se împlinească ceva la care ați visat. Măcar o dorință, da? Iar aici aveți puterea. O putere extraordinară, justiția.
Wow! Foarte frumoasă etalarea voastră, neașteptat de frumoasă. Regele de cupe. Posibil să fie cineva cu multă dragoste sau să se îmbunătățească viața amoroasă. Asul acesta de bâte vă arată de fapt energia pe care o aveți. Poate că unii dintre voi experimentați îmbunătățirea stării de sănătate. Iar aici avem treiul acesta de bâte, planuri mari pe care le aveți. Să vedem ce avem aici pentru voi. 3 de cupe, o petrecere, sau mai bine zis o realizare. Îndrăgostiții, dacă vei lua decizii corecte, să știți că aceste realizări le veți avea pe toate. Sunt mai multe, nu e numai una. Ce ar trebui să știi? Că trebuie să le prinzi din zbor aceste realizări, adică să acționezi imediat. 3 de spade, regina de bâte, luna, turnul. Vedeți voi aici, sunt oameni invidioși. Deci, atunci când ajungi într-o lumină proastă în ochii altora, este normal că încearcă să te enerveze, încearcă să pună presiune pe tine, să întâmpini tensiuni, sub orice formă. Deci, eu îți doresc să pui acea muzică frumoasă la ureche, să nu asculți vorbele altora, să nu intri în discuții care nu ai de ce să intri, sunt sentimentele lor, sentimentul tău și cine ești tu doar singur știi. Pentru că în momentul în care tu te pui în discuție cu acele persoane, înseamnă că te ajungi într-o lumină proastă, în ochii multora. Și atunci, noi avem nevoie să ne luăm aceste oportunități. Nu avem nevoie să fim distrași din acea situație pentru că cineva te invidiază sau vrea să te pună într-o lumină proastă. Și atunci, tăcerea este de aur, un zâmbet frumos și o muzică care să te scoată din acel ceva. Sau mai bine zis, nici măcar nu te uita la acele vorbe care poate sunt scrise pentru tine sau nu. Hierofantul, tăcerea, taurul, tu ești ăla. Și atunci înseamnă că intuiția ta, marea preoteasă, tu știi despre ce este vorba. Și știi că acel lucru este pus acolo doar pentru a-ți aduce obstacole, pentru a te opri, pentru că ești pe drumul bun și pentru că acum este momentul să câștigi ceea ce nu ai câștigat de foarte mult timp. 5-ul acesta îmi spune că vei recupera toate pierderile din trecut, sub o formă sau alta. În plus, nu uita, Taure, că ești guvernat de Venus. Bani. Și atunci când pierzi, Venus când apare, renaști. Îți doresc o săptămână extraordinar de bună, așa cum toată lumea ar trebui să aibă. Nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi. Și aștept comentariile voastre. Numai bine, la revedere, mergem mai departe. Bun venit, gemenilor, ascendent, lună, soare pe canalul Tarot Lovers, unde misterul întâlnește intuiția, iar magia se împlinește cu destinul. Nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi. Să vedem ce
ce vor să ne spună cărțile. Ups! Avem un 3 de spade. Nu le vom întoarce pe toate așa, sau poate că da. Aici avem un 6 de cupe. Și haideți să vedem ce avem și aici. Pentru că toată lumea cred că va fi pe acele cărți. Poate că așa trebuie și așa trebuie să vină. Aici, în primul rând, avem steaua. Poate investești în ceva nou, unii dintre voi. 3 de spade. Judecata, 4 de monede, diavolul și regele de bâte. Wow! Cineva care te iubește mult de tot. Este sarcasm, da, știu. Vedeți voi aici? Este cineva care vrea să vă aducă niște acuzații nefondate. Da? Dacă sunteți implicați poate în viața socială, aveți grijă cum vă exprimați, pentru că nu își are rostul să stați cu un gadget pentru a vă certa cu cineva. Vă pierdeți timpul, da? Deci evitați să vă implicați chiar în discuții, certuri și mai ales politice, pentru că aici sunt oameni importanți care știu să întoarcă foaia cum vor. Deci, eu vă sfătui să nu aveți de-a face cu așa ceva. Și cel mai frumos este un 6 de cupe, adică să ai o atmosferă frumoasă în casă cu copiii, dacă ești proaspăt căsătorit, să ai o atmosferă frumoasă cu partenerul, partenera ta. Iar aici avem magicianul. Ia uitați încă o dată clasa politică, împăratul. Deci evitați sub orice formă. Aici este o vorbire dulce, 2 de cupe, o atmosferă extraordinar de frumoasă, o călătorie poate în exterior pentru unii dintre voi și chiar vă gândiți să călătoriți. Aveți lumea, aveți asul de spade, 2 de cupe, împăratul și magicianul. Este exact ce vă trebuie. Deci, posibil pentru unii dintre voi să mergeți într-o călătorie. Cei care sunteți dispuși să cheltuiți un pic mai mult, ceea ce se vede aici cu magicianul, lumea, vedeți voi, e o combinație de cumpărături, pentru că atunci când avem de-a face cu lumea, este Saturn. Și pietrele prețioase le găsiți în pământ, deci sub pământ. Și poate că unii dintre voi aici călătoriți. De ce? Aveți magicianul, comunicare, comercializare, afaceri pentru unii dintre voi. Să vedem ce avem aici cu magicianul. Wow, avem cavalerul de monede. Asta înseamnă că aveți o afacere care încet, încet va merge. Împăratul, 6 de bute, va avea un succes neașteptat. 2 de cupe, asul de bute, extraordinar de frumos, un început care numai în vise îl vezi. Și aici este și recunoaștere. Recunoaștere, diavolul. Vedeți, aici diavolul are o nuanță extraordinar de frumoasă. Aici am avut bârfa, iar aici cu diavolul, cu cartea soarelui, vedeți, este cartea leului. Vedeți semnul leului, da? Și aici aveți de-a face cu Saturn și Soare.
în alte cuvinte, da? În momentul în care se combină, ai de-a face cu ceva care glumești sau faci sarcasm, deci un umor la rece, care îți aduce de fapt mult succes. Deci este stilul de a aduce comedia, generozitatea prin care voi doriți nu să vă faceți voi neapărat public, ci pur și simplu să hrăniți ceva care, chiar dacă e dureros, să o faceți comic. Pentru că râsul este singurul lucru care poate face un om fericit, chiar dacă este într-o situație neplăcută. Dar aici, cu siguranță, există un respect anume pentru voi, un succes extraordinar și atitudinea pe care o luați, ceea ce spuneți este pur și simplu adevărul pur, îi fascinați pe oameni. Deci, mai ales cei care poate sunteți în poziție de comici, actori, este extraordinar de bună această săptămână. 8 de monede și asul de monede. Cu siguranță veți îmbina ceea ce faceți cu o călătorie pentru unii dintre voi, 7 de cupe, multe visuri sau multe cumpărături. Poate că unii vă schimbați garderoba, cheltuiți ceva. Cheltuiți acum cât aveți, pentru că nu se știe. Mai ales dacă sunteți proaspăt căsătoriți, vin și alte lucruri importante după, deci faceți acum lucruri pe care ați dori foarte mult să le faceți, pentru că totul va merge strună. Mai ales cei care mergeți într-o călătorie. Vă doresc o călătorie frumoasă, să vă distrați, să fiți fericiți și să zâmbiți, pentru că este totul despre viață. Și nu vă raportați la detalii, la ceva la care să vă strice ziua. Nu își are rostul. Cu acestea fiind, eu vă doresc o săptămână frumoasă. Nu uitați să vă abonați, să activați clopoțelul dacă simțiți că rezonați și aștept mesajele voastre. Numai bine, la revedere! Bun venit, ascendent, lună, soare în Rac, pe canalul Tarot Lovers, unde misterul întâlnește intuiția, iar magia se împletește cu destinul. Eu spun uneori că se împlinește cu un destin frumos, se împletește cu destinul atunci când trebuie ceva frumos schimbat. Cred că ceva mai frumos ca un zâmbet la soare și o viață pe cât se poate de simplă este cel mai bun lucru pe care poți să-l ai. Să vedem ce avem aici pentru voi și nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi sau pur și simplu lasă un comentariu. Ok, s-au deschis cărțile. Wow! Împărăteasa! Eu cred că mă bucur mai mult ca voi. Vedeți, voi, împărăteasa este guvernată de Venus și asta înseamnă că vine ceva extraordinar de frumos în viața voastră. Bine, pentru unii dintre voi poate vă schimbați garderoba, poate vă cumpărați o mașină sau poate că aveți o promovare la care nu vă așteptați. Cu siguranță este ceva extraordinar de frumos. Venus întotdeauna este renaștere, da? Momentul în care ai decăzut
și apare Venus, se spune ridică-te, hate, este timpul. Sau poate unii dintre voi vă place muzica, vă place pictura, faceți ceva care vă atrage. Regele de cupe, etete, vine cineva în viața voastră. Doi de cupe. Deci, poate fi o legătură frumoasă, dar cred că este ceva extraordinar de frumos care se întâmplă în viața voastră. Și dacă eventual aveți de-a face cu marketing, comerț, să știți că aici este o oportunitate favorabilă. Spânzuratul și asul de săbii. Să nu aveți încredere în nimeni, da? În nimeni. Aici este felul de a face compromisuri și de a te gândi la celălalt, pentru că trebuie să te gândești, dar la tine cine s-a gândit în momentul ăla? Ia puneți întrebarea. De aceea este bine să nu ai încredere în nimeni străin. Să nu lași pe nimeni să intre în viața ta până nu cunoști cât de cât acea persoană. Deci, să nu ai încredere. Pentru că aici asul de spade îți spune multe. Nu știi multe lucruri. Caută. Nu sunt acolo. Aici nu sunt informații. Sau, dacă eventual cineva discută cu tine, păstrează secretele tale, păstrează cine ești, pentru că nu trebuie să spui absolut nici măcar numele tău. Asta îți spune acest as de spade. Ce avem aici? 10 de monede. Vrei să faci afaceri, vrei să faci ceva, să ai încredere, poți să faci acest lucru în momentul în care tu singur vinzi ceva. Încearcă să nu o faci online, pentru că asta ți arată aici, și că vor exista multe șanse de a face un profit extraordinar, mai ales săptămâna aceasta. Ce-ți spune optul acesta de bâte? Să dai veste în țară. Nu-ți spune să pleci, nu-ți spune să călătorești. Dai veste în țară. Este ca și cum cineva care vrea să audă ceva, pur și simplu merge pe media, acolo unde aude. Nu vede neapărat. Vrea să audă. Optul acesta, 6 de cupe, 8 de spade, poate unii dintre voi vă place muzica sau poate fie ascultați, fie compuneți. Pentru că aici sunt niște performanțe frumoase. Iar aici, posibil să fie și niște performanțe excepționale a copiilor, pentru că aveți 6 de cupe. Dar cu siguranță este ceva extraordinar aici. Iar dacă e legat de copii, poate unii dintre voi scrieți basme, povești pentru copii. Moartea, o transformare, eremitul, căutați. Deci, încă o dată, în momentul în care vedeți că vi se pune, de fapt, un obstacol, este cineva acolo care încearcă să vă oprească din invidie. Sau, dacă vei avea așteptări mari de la ceilalți, fie să te ajute, fie să, știu eu, să încerce să fie prezent acolo pentru simplu fapt că vrei să scrii o carte, vrei să faci ceva și nimeni, absolut nimeni, nu vine să te ajute într-un fel sau altul, poate în casă, poate cu treburi.
Eu îți spun din start să nu acorzi prea multă importanță așteptărilor tale pentru că nu va fi. Iar moartea și eremitul îți spune să ai grijă la etică. Pentru că tu nu ești omul care să intri într-o activitate lipsită de etică, dacă vrei să înțelegi ceva din asta, pentru că acel ceva care vei alege ca un drum scurt îți va pune obstacole. Dar am senzația că nu este neapărat asta, este pur și simplu cineva care încearcă sau cei din jur nu te ajută pentru că acum te-ai ridicat și poți să faci lucrurile singur. Atunci, lasă lucrurile respective, care s-a obișnuit toată lumea, ca tu, numai tu să le faci, și fă ceea ce trebuie să faci pentru tine. Eremitul este Fecioara, iar aici este Scorpionul și din nou aveți Spânzuratul. Deci, mai lăsați compromisele astea, mai lăsați-le deoparte, pentru că nu e cazul. Plus, eremitul, Fecioara cu Spânzuratul, este un surplus de gaz în stomac, pentru că Fecioara deține de fapt și intestinele, stomacul. Deci dacă eventual consumați alimente grele, bogate în substanțe, aveți grijă de sănătatea voastră, pentru că Scorpionul are de-a face cu partea anală și îți spune că vei avea o problemă. Iar aici avem 3 de monede. Poate fi, de fapt, un grup de oameni cu care să lucrați, dar sincer vă spun că turnul o să vă arate un adevăr mare. Vedeți? Simt acest lucru că să nu ai așteptări de la ceilalți, să faci lucrurile așa cum vrei tu, pentru că este extrem de favorabil în această perioadă. Deci extrem, ați început cu Venus și terminați cu 10 de monede. Dacă doriți într-adevăr să puneți acele lucruri, să le luați, aveți încredere în voi. Munciți un pic mai mult, dar cu siguranță veți avea ceva extraordinar ca rezultat. 3-ul acesta de monede, când se implică o a treia persoană în ceva în care faceți, vrea pur și simplu să vă aducă prăbușirea. Și spre marea surprindere, turnul de fapt aduce un câștig. Câștigul acela poate fi chiar un câștig în care poți să investești într-un pământ, un imobil, ceva. O asociere trebuie să fie de ambele părți, nu numai din partea ta. Iar aici aveți din nou asocierea aceea care vă spune că în momentul în care vrei să mergi cu persoana iubită sau să tranzitezi acel pod sau să-l traversezi cu 6 de spade, ambii trebuie să pună umărul. Eu vă doresc o săptămână frumoasă. Nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi și aștept comentariile. Numai bine, la revedere! Bun venit, ascendent, lună, soare în Leu, pe canalul Tarot Lovers, unde misterul întâlnește intuiția, iar magia se împletește cu destinul. Să vedem ce avem astăzi pentru voi, săptămâna care urmează, ce ar trebui să știți și nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi. Și bineînțeles, lasă un comentariu dacă rezonezi. Ce avem aici pentru Leu? Magia cărților. Wow! Avem lumea. Wow! O călătorie de afaceri pentru unii dintre voi. Este o afacere reușită sau finalizezi de fapt ceva extraordinar de bun în viața ta. Deci, aș spune din această perspectivă, este extrem de favorabilă săptămâna aceasta.
Și posibil pentru mulți dintre voi acest 8 de bâte să vă aducă noi prieteni, proiecte noi, aici te bucuri de succes, ceva la care ai finalizat, ceva la care în sfârșit ești mulțumit. Iar pentru unii dintre voi să știți că Saturn are de-a face cu construcțiile. Poate până acum cei care aveți de-a face cu construcțiile au stagnat, nu s-a întâmplat nimic. Ei bine, săptămâna aceasta parcă ia viteză, se accelerează ceva în lucrările de construcție blocate. Da? Voi aștepta mesajele voastre. Carul. Aici este, de fapt, intuiția voastră, călătoriile pe care le faceți și finalizarea la ceva care îți aduce încredere, de fapt. Aici este și ceva ascuns, vom vedea. 6 de bâte, un succes garantat, 4 de cupe și 9 de săbii. Ce avem aici? Avem Marea Preoteasă. Intuiția vorbește despre ceva, iar aici aveți Steaua și 7 de bâte. Ok. Vreau să văd Carul cu 4 de cupe, pentru că ceva îmi spune și vreau să văd dacă intuitiv este corect. Da. 7 de monede, justiția. Vreau să fiți atenți la inamicii secreți care încearcă să vă facă rău. Iar cei care aveți o relație conjugală, dați mai multă atenție relației respective, pentru că cineva acolo încearcă să bage invidie, intrigă. Noul acesta de spade, ieșit 2, cu 9 de monede, cu eremitul și cu moartea. Vedeți? Este mult mai ușor ca în momentul în care ți se pune piedică, automat să preiei acea energie, în loc să preiei energia câștigătorului, a curajului. Ai un proiect de succes, ceva care tu aici vei cerceta în adânc și vei afla niște adevăruri pe care nimeni, intuitiv, tu le știi. Poate pentru unii dintre voi este o meditație, asul de cupe, poate este ceva la care nu puteți explica, nu o puteți spune, dar o știți. Iar cei care sunteți implicați în ceva politic sau oameni importanți, pentru că aveți 6 de bâte și aveți cartea saturniană, lumea. Cu eremitul și moartea este confruntarea cu acei rivali care încearcă să vă aducă prejudicii. Deci, fiți atenți. Pe ce ar trebui să puneți voi accentul? 8 de cupe și lumea. Wow! 8 de cupe și lumea. Întotdeauna să ieși din ceva toxic, să acorzi atenție la ceea ce este mai important în viața ta, să te exprimi, pentru că 8 de bâte este o exprimare, cuvinte care ating la suflet, iar lumea este adevărul, pentru că e Saturn, să fii drept cu toată lumea. Luna atingi emoțiile oamenilor. O putere extraordinară. Deci, mergi direct la suflet în momentul în care știi cum să vorbești. Iar aici este un talent
un talent legat de apă, un talent legat de pictură, un talent legat de ceva la care te scoate în evidență. Dacă eventual ai de-a face cu afaceri, este o perioadă extraordinar de bună pentru tine. Și chiar și subordonații voștri vor fi acolo, vor oferi asistență, sprijin, pentru că aveți și cavalerul de săbii. Deci este un fel de a spune, îți duci karma, faci ceva corect. Și atunci, în fața oamenilor, ești curat. În fața invidioșilor, e cu totul altceva. Cu acestea fiind, vă doresc o săptămână frumoasă. Nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi. Și lasă un mesaj, un comentariu. Numai bine, la revedere! Bun venit, ascendent, lună, soare, fecioară! Bun venit pe canalul Tarot Lovers și tocmai mă uitam și am văzut că începe talarea voastră la minutul 41:01, adică 6. Voi sunteți a 6-lea semn zodiacal și tot numărul 6 era acolo, 4101. Deci, haideți să vedem ce avem astăzi pentru voi, pentru toată săptămâna care vine, ce energie aveți, să vedem ce poate să vă ofere intuitiv tarotul. Ce avem aici pentru fecioare? Și nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi. Ce avem aici? Deci, cărțile s-au deschis. Magia cărților începe acum. 3 de bute. O călătorie. Călătoria poate fi chiar și a unor rude către voi. Nebunul. O atmosferă de fericire. Ceva frumos în viața voastră, în casa voastră. Cartea respectivă vrea să iasă, deci aveți regina de bute. Aici înseamnă că aveți foarte mult de lucru și că trebuie neapărat să faceți ceva mai mult, da? 8 de spade, luna, asul de monede. Ok, iar aici avem asul de cupe. Ceva intuitiv, creativ, moartea. Wow! Vedeți voi semnul Scorpionului? Pentru voi este a 3-a casă, da? Poate că unii dintre voi veți avea o relație mai bună cu frații, dar poate fi și o relație mai bună cu prietenii, pentru că unii poate nu au o relație bună cu frații sau nu mai au un contact cu frații. Dar ceea ce vă spune aici este o mare transformare. Casa a treia are de-a face, de fapt, de ce spun casa a treia? Pentru că Scorpionul este la voi în casa a treia și atunci înseamnă că vi se activează, de fapt, și o relație strânsă cu comunitatea pe care o aveți. Deci, o legătură cu prietenii buni, pentru că aveți asul de cupe, dorința, cred că de a petrece, poate, în singurătate, pentru că Scorpionului îi place singurătatea și posibil ca la un moment dat să doriți într-adevăr să fiți singuri sau poate că vă izolați undeva, poate un loc religios sau poate meditație, ceva de genul acesta în care doriți să vă readuceți voi pe voi la realitate. Meditație aveți și luna sau poate unii dintre voi faceți o călătorie la mare sau o apă mare, ceea ce vă aduce mult mai aproape de emoția respectivă.
Să vedem ce avem aici cu optul acesta de spade. Ce nu vrei să recunoști sau de ce ți este teamă? Pajul de monede. Este ca și cum ai o presiune anume financiară și nu vrei să împărtășești cu nimeni. Asul acesta de monede este ceva la care tu lucrezi. Munca ta asiduă, vedeți? Justiția. Și are de-a face cu, poate cu partea feminină. De ce? Pentru că justiția este balanța este guvernată de Venus și aveți de-a face cu feminitatea sau femeile în general. Dar tu dorești să implementezi poate ceva din munca ta, să faci ceva. Aici îți spune să nu te dai la o parte din acea muncă și să mergi înainte cu ceva foarte puternic, pentru că vei reuși. Eremitul 9 de bâte. Care sunt obstacolele respective? 6 de bâte. Cu cât sunt mai multe obstacole, cu atât te încăpățânezi mai mult și vei reuși. Și ai o intuiție extraordinar de bună. Ce vrea să ne spună nebunul? Regele de cupe, puterea și 8 de bâte. Dar avem în apropiere avem luna. Deci pentru cei care doriți să faceți cumpărături online, vă sfătuiesc să fiți precauți sau dacă nu știți să le faceți, mai bine nu le faceți, pentru că e posibil să vă confruntați cu niște pierderi financiare. De ce o spun lucrul acesta? Pentru că aveți luna. Și luna are două fețe. Ori câștigi, ori pierzi. Fiind online, 8 de bâte, posibil să fie ceva la care nu te-ai gândit ce faci, pentru că nebunul nu este numai o fericire și copilul din tine. Poate fi o prostie. Faci o prostie sau din prostie ai făcut ceva sau din greșeală ai apăsat pe altceva și s-a întâmplat. Iar luna, posibil pentru unii dintre voi să fie, și mai aveți și puterea, posibil să fie apariția și unor rude, pentru că aveți și regele de cupe. Regina de monede ești tu, iar aici aveți un 6 de spade. Tranzitul acela către pace, liniște, dar în același moment parcă simt că fugiți dintr-o casă plină sau de foarte multe discuții sau chiar de propria mamă. Deci fugiți efectiv. Voi doriți să implementați ceva, voi doriți să faceți niște schimbări și atunci în momentul acela toată lumea apare. Fie este o atmosferă extraordinar de bună în familie, vă taie din timpul respectiv din care voi vreți să lucrați sau să faceți ceva. Și atunci astăzi este bine că avem atmosfera aia, dar mâine gata, s-a terminat bâlciul. Deci, cu siguranță aveți câștig de recunoaștere la locul de muncă, cu siguranță aveți câștiguri care vor veni. Este o săptămână în care veți avea mari surprize la ceea ce se vede aici. Mari surprize, neașteptate, mai ales cu 8 de bâte. Și transformarea respectivă este o transformare extraordinară în viața voastră și fiți atenți, pentru că în momentul în care se schimbă ceva în casa a treia, automat face opoziție cu casa a opta și a noua, pentru că sunt pe cuspide. Posibil pentru unii dintre voi să fie norocul, da? Posibil să fie ceva la care chiar nu v-ați așteptat. Posibil să fie legat de educație, ceva la care v-ați gândit foarte mult.
opoziția aceea pe care o face nu este neapărat o opoziție, ci este pur și simplu o oglindire. Ce vreau eu să fac mai departe? Care este ieșirea aceea? Ce ar trebui să fac? Pentru că odată ce se activează acolo, comunicarea cu ceilalți, felul în care împărtășiți acele lucruri și oamenii doresc să vă ajute, voi doriți să implementați ceva, înseamnă că se va face. Și încă ceva. Casa nouă ține de științe, ține de cercetare. Casa 8-a este cercetare, dar casa nouă se învață. Pentru că acolo sunt studiile, e ceva superior. E acea conexiune pe care o faci cu Dumnezeu, cu divinitatea. Deci, e un succes la care nu te aștepți și posibil pentru unii dintre voi să fie și un mare succes pentru copiii voștri, pentru că aveți nebunul și aveți și pajul. Și vă mândriți cu ei. O săptămână frumoasă. Nu uita să te abonezi, să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi și lasă un mesaj. Numai bine, la revedere și râdeți mai mult, fecioarelor! Bun venit, ascendent, lună, soare, balanță pe canalul Tarot Lovers, unde misterul întâlnește intuiția, iar magia se împletește cu destinul. Să vedem ce avem pentru voi. Nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi. Să vedem ce avem aici pentru voi. Cărțile încă nu s-au deschis sau pur și simplu acestea două nu vor să intre, dar vom vedea când se deschid acum cărțile pentru voi. Ok. Trebuie să fie ceva. Asta este magia cărților. Pentru ce are nevoie acum balanța, claritate, ghidare, inspirație sau poate simplu un moment magic. O călătorie. Cavalerul de bâte. Posibil, da, să vă gândiți la o călătorie. Dar vedeți voi, acel cavaler de bâte este și un luptător. Poate mulți dintre voi nu aveți acest lucru, dar este un fel de a îmbina acel gen de, cum să-i spun eu, nu sunt neapărat lupte, reflexie, da? Este ca și cum cineva îți aruncă un măr și tu îl prinzi imediat. Ai o reflexie extraordinar de bună. Deci, e ceva aici care te ajută în afaceri sau în orice investești tu aici, cu treiul acesta de bâte. Planuri pe care le ai și le pui la punct pentru afaceri. 10 de monede. Eu vă spun, eu mă bucur mai mult decât voi, mai ales când am cărțile acestea așa de frumoase. De ce? Aici este o mișcare extrem de inteligentă, vedeți? Voi aici aveți șobolanii. Șobolanii sunt extrem de inteligenți. Și în momentul în care știi unde să acționezi, cu siguranță vei pune mâna pe portofelul cel mai sau câștigul cel mai mare, da? Iar pentru unii dintre voi, cu treiul acesta de bâte, poate fi și ceva legat de niște oameni extrem de puternici. Ia uitați ce aveți aici. Extrem de puternici. Aveți diavolul, eremitul și justiția, deci voi.
Wow! Cu alte cuvinte, este o săptămână de pomină. Oameni importanți vă vor ajuta sau poate vă îmbinați cu oameni importanți. Cu siguranță cresc veniturile pentru că aveți 10 de monede. Sau, dacă aveți un rang înalt, veți deveni mai puternici ca niciodată. Aici este o perioadă foarte favorabilă în afaceri, în tot ceea ce vă doriți. În primul rând, justiția are de-a face cu semnul vostru, balanță. Balanța este Venus. Se îmbunătățește în primul rând viața cu partenerul de viață. Cei care nu aveți un partener, atunci veți fi în căutare și va intra cineva în viața voastră. Iar aici vă sfătuiesc să lucrați mai mult la niște obiceiuri proaste sau în a corecta ceva, pentru că cu siguranță va aduce ceva bun nu numai în viața voastră, și în comunitatea din care faceți parte. Fiți atenți că eremitul sunt oamenii bătrâni. Poate că nu toți oamenii care neapărat să aibă o bună voință, uneori poate arată ceva din răutate, dar voi, orice vârstă ați avea, trebuie să-i respectați. Sau poate că acea vorbă care a fost trimisă către voi a fost trimisă pentru a face și voi o karmă, nu? Pentru a răspunde înapoi cu ceva sau cu impertinență. Nu o faceți. Lipsa de respect față de o persoană în vârstă e o palmă greu de dus. Aveți de-a face cu persoane bătrâne ce țin de Saturn, karmă. Voi doar puneți în echilibru, folosiți diplomația ca întotdeauna și atunci veți evita cu siguranță lucruri care nu sunt ale voastre, de fapt. Este ca și cum ai pune o barieră în ceva. Până aici pot să spun, până aici pot. Iar pentru unii dintre voi poate chiar petreceți timp cu oameni care au o legătură spirituală și vedeți voi diavolul posibil să vă aducă în minte lucruri de genul nu cred în așa ceva în mintea voastră. Nu subestimați. Nu subestimați pentru că veți avea mari surprize. Regele de monede și luna, deci cu siguranță vin bănuți. Iar aici vă spune să fiți atenți la compromisuri, să fiți atenți la ceva la care vreți într-adevăr să faceți mai departe, iar aici sunt niște studii, ceva la care dorești să faci. Eu v-aș sfătui să nu le faceți pentru că îmi spune că este de fapt o pierdere de bani și că este de fapt un tranzit către altceva. Puteți să faceți acea schimbare și să fiți în același loc natal. Iar pentru tineri, compromisul acela este să depui mai mult efort. Ce avem aici pentru voi? 3 de cupe, fericire, petrecere, multă iubire, roata, wow, roata și cavalerul de spade. Se întâmplă ceva extraordinar de frumos în viața voastră, în destinul vostru. Cu siguranță e ceva de bine pentru că aveți și regele de cupe cu 2 cupe, fie este pe temă de dragoste, fie este ceva legat de
creativitate sau pur și simplu talentul vostru sau cu ce vă ocupați. 3 de cupe, petrecere. 3 de cupe, abundență. Ceva la care în sfârșit abia acum vine. Este un fel de a spune, ești mulțumit de eficiența ta. Dar cu siguranță există șanse de creștere a veniturilor, a banilor. Cu siguranță, pentru că sunt niște mișcări rapide pe care le faceți. Unii le numesc autoreflecție, alții le numesc sunteți acolo la timpul potrivit, la momentul potrivit, cu alte cuvinte. Și știți cum să abordați o problemă. Deci, vorbele, jurnalismul, cunoașterea, pentru că aveți cunoașterea, vă ajută. Eremitul înseamnă cunoaștere, înseamnă să știi multe și să cercetezi, pentru că vei găsi ceva ascuns pe care nimeni nu știe. Acel lucru te propulsează. Cu acestea fiind, vă doresc o săptămână frumoasă. Nu uita să te abonezi, să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi sau poate lași un mesaj. Numai bine, la revedere! Bun venit pe canalul Tarot Lovers, ascendent, lună, soare în Scorpion. Haideți să vedem ce avem aici pentru voi. Cum se împletește această intuiție cu magia cărților? Vedeți, voi aveți o intuiție extraordinar de bună atunci când o puneți la treabă. Nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi sau poate chiar lași un comentariu. Ce avem aici pentru voi? Ce ar trebui să știți intuitiv? Pentru ascendent, lună, soare în Scorpion. Cărțile nu doresc să se deschidă. Ok, acum. Deci ce avem? 3 de bâte, planuri mari. Să vedem despre ce este vorba. Wow! Deci, cu siguranță, în momentul în care am 3 de bâte și cartea Roata Norocului, pentru cei, nu e pentru toată lumea, dar pentru cei care, știu eu, vă ocupați de piață bursieră, aici este un mare noroc. Deci, fiți foarte atenți, dar aici este un mare, mare noroc. Cavalerul de bâte, voi, 10 de bâte, regele de săbii. Wow! Și la bază soarele. Doamne, scorpionilor! 9 de monede. Eram sigură, nu știu, simțeam de genul la care să vină un câștig financiar. Deci, wow! Vă rog să-mi lăsați mesaje. Poate pentru unii sunt câștiguri financiare mici, dar pentru unii sunt fabuloase. În momentul în care am de-a face cu, deci eu vă explic în tarot. Cartea Scorpionului, care sunteți voi, deține casa 8-a. Casa 8-a are de-a face cu asigurări. Deci, nu știu prin ce noroc
că altfel nu pot să-i spun, poate că o poliță de asigurare veche vă aduce un câștig financiar neașteptat. Dar câștigul ăla, să știți că e mare. E destul de mare. Deci, dacă eventual aveți așa ceva, mergeți, căutați. Pentru că soarele îți garantează acea sumă de bani. Dacă eventual ai ceva la care trebuie să iei dintr-un sistem public, administrativ, dar mai degrabă acea poliță de asigurare, cu siguranță vei lua. Pentru că soarele este aici, are de-a face cu administrație, guvern, un sistem întreg. Nu contează dacă nu este guvernamental, este ceva la care preiei de acolo. Deci, cu siguranță, și aici este un fel de a spune, ți se face dreptate. Dar e extraordinar de frumos. Pentru unii dintre voi, roata, regele de spade, chiar dacă deveniți mai regi, duri, eu am impresia că se schimbă ceva pentru că vine multă căldură aici. Să vedem ce vrea să-mi spună roata și regele de spade. Ce ar trebui să știi? În primul rând, nu trebuie să te schimbi în folosul altora, da? Deci nu compromite niciodată originalitatea ta, niciodată, pentru că aici este originalul tu, da? Puterea. Din nou avem semnul leului care este guvernat de soare. Vedeți, aici aveți iarăși leul, aici aveți iarăși leul și diavolul. Aici este exact ce am spus un pic mai înainte, să nu compromiți originalitatea ta, să nu faci un lucru care știi că nu e bun, dar vrei să-l faci pentru că vrei să fii în atenția celorlalți. Nu o face. Diavolul aici îți aduce bătăi de cap. Plus, diavolul cu acest cavaler îți aduce niște călătorii inutile. Spuneam la un moment dat, cursurile din Astrovedic, să vedeți întotdeauna poziția lunii cu Venus pe harta voastră. Vedeți voi, luna este drumul, călătoriile. Călătoriile nu neapărat lungi, călătorii scurte poate. Cu cât călătorești mai mult, cu atât faci mai mulți bani. Dar în momentul în care luna voastră este inamică din momentul în care v-ați născut, atunci înseamnă că în momentul în care vei face călătorii inutile, vei pierde bani. Venus sunt banii. Și e foarte ușor, în 10 secunde, să-ți dai seama dacă acea persoană va avea bani sau nu va avea bani, sau știe să-i strângă sau nu îi va face niciodată. Șase de cupe. Poate unii dintre voi deveniți bunici sau poate unii dintre voi retrăiți amintiri vechi cu prietenii. Iar pentru unii dintre voi aceste amintiri cu 10 de bute este ca și cum ai viziona un film sau un serial care te bucură, care se aseamănă sau ai fi vrut să se asemene cu viața ta. Ceea ce te face să uiți de probleme. Opt de cupe. E felul în care vrei să ieși afară din ceva care îți aduce gânduri negative, da? Dar cu siguranță
În săptămâna aceasta aveți ceva extraordinar de frumos. 6 de bute, recunoaștere, și vreau să văd roata. 4 de spade. Atunci când nu faci nimic, pur și simplu câștigi. E recunoaștere. Deci, aveți prezent aici cărțile leului, reprezintă soarele, se face o lumină extraordinară în viața voastră. Un beneficiu financiar care vine și nu trebuie să miști nici măcar un deget. Sau pleci în vacanță și în momentul în care ai plecat în vacanță, îți vine un câștig financiar dintr-o poliță de asigurare. Și atunci înseamnă că vei cheltui ceva mai mult. Magicianul. Asta este magia vieții. Ia uitați-vă, împărăteasa, ce-am spus. Doamne! Deci, dacă v-ați organizat în ceva, cu mult timp înainte, eremitul, acum este momentul în care veți câștiga, veți avea vești bune legate de acest lucru. Venus sunt banii, 8 de bute poate fi noutatea respectivă sau poate chiar ceva ce ține de o călătorie. Sau pur și simplu obții bani printr-o piață bursieră. Acesta este un câștig neașteptat. Iar pentru unii dintre voi să știți că se deschid noi căi de venit. Poate fi legat online, web, dar cu siguranță va fi ceva aici. Cu siguranță. Cu acestea fiind, vă doresc o săptămână frumoasă. Nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi. Și bineînțeles, aștept comentariile voastre. Numai bine, la revedere! Bun venit, ascendent, lună, soare în Săgetător, pe canalul Tarot Lovers, unde misterul întâlnește intuiția, iar magia se împletește cu destinul. Nu uitați acest lucru. Să vedem care este acea ghidare de care aveți nevoie, inspirație, acel moment magic pe care vi-l doriți. Și nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi sau poate lași un comentariu. Cartea respectivă a venit pur și simplu pe orizontală, da? Și să vedem despre ce este vorba, pentru că tot s-au deschis cărțile, deci magia cărților începe acum. Magia cărților începe acum, este magicianul. O voi lăsa pe orizontală. De ce? Pentru că, vedeți voi, în momentul în care este pe orizontală, îmi spune pur și simplu că trebuie să te implici mai mult. Este ca și cum ai purta un tricou cu o culoare, orice tip de culoare, da? Cu linii orizontale. Chiar vreau să verificați vreodată. Nu este ceva la care îți impui intuitiv, ci vreau pur și simplu să vedeți singuri că în momentul în care voi purtați un tricou cu linii orizontale, nu aveți nicio acțiune. Orizontal înseamnă să dormi. Orizontal înseamnă că trebuie să te odihnești. Pentru mulți dintre voi înseamnă că dacă nu ai un somn suficient, nu dormi suficient, înseamnă că organismul tău are probleme. E un fel de a-ți spune, ai nevoie de liniște, de verdeață, de, spune cum vrei, magia lui Mercur. Vedeți, magia lui Mercur nu sunt pilulile, ci pur și simplu este odihna și corpul își revine cel mai bine, mai ales atunci când este odihnit.
Deci dacă trebuie neapărat să lenevești, va trebui să lenevești sub forma somnului. Ups! Acestea au venit normal. Haideți să vedem ce avem aici. Deci testați, chiar vreau să testați ce v-am spus cu tricou cu liniile orizontale. În momentul în care aveți liniile de sus în jos, deci verticale, veți vedea că se întâmplă cu totul altceva. Deci, efectiv, parcă schimbați energia, ca și cum ți-ai schimba efectiv poziția. Dar cel mai bine este să nu purtați cu niciun tip de dungă. Pajul de săbii și 2 de spade. Deci aveți spade. Ce înseamnă? Aici pot fi niște erori tehnice aparent minore la locul de muncă și este important să rămâi vigilent pentru ca nimeni să nu ți le încarce ție. Iar pajul acesta de săbii este de fapt comunicarea. Deci, tu vei reuși să influențezi oamenii cu cuvintele tale. Doiul acesta de spade, încerci să iei o decizie în ceva. 6 de monede. Deci, fie vi se dă o primă, fie primiți un cadou financiar, fie chiar o ofertă de muncă. Iar această ofertă de muncă, fiind cu 6 de monede, posibil să fie import-export, ceva de genul acesta. Pajul de bute, îndrăgostiții și judecata. Uneori trebuie să luăm decizii la rece. Deci, se schimbă ceva pentru a-ți arăta de fapt adevărul sau a-ți arăta de fapt natura partenerului, partenerei tale. Iar aici avem 5 de bâte. Ce spuneam un pic mai înainte de aceste mici erori? Evită să ai o ceartă, evită să te trezești într-o ceartă, iar judecata ne aduce de obicei ceva care vine din strămoși. Dacă nu este de fapt o proprietate, o problemă legată de o proprietate, atunci poate fi de fapt ceva legat de niște obiceiuri vechi sau ceva care s-a întâmplat în trecut. Deci le lăsăm deoparte. Iar aici avem asul de bâte, regele de bâte, care ești tu, relația amoroasă frumoasă, îndrăgostiții, și un nou început în ceva în care tu dorești să mergi mai departe, să poate ai fie o ofertă de muncă, fie este o călătorie de afaceri, fie este ceva la care ai avut multe obstacole și acum s-au eliminat acele obstacole. Ce vrea să-mi spună acest 2 de spade? Ce se rezolvă? Justiția. Se face dreptate în favoarea ta. 5 de bâte. Cu 3 de monede. E la locul de muncă, vedeți? 3 de monede, Capricornul, semnul Capricornului. Deci fiți foarte atenți pentru că la locul de muncă se iscă ceva și trebuie să rămâi întotdeauna atent, vigilent, pentru că unii vor să iasă din ceva care ei au făcut de fapt și trebuie să arunce pe tine. Dar 3-ul ăsta de monede este nu numai o muncă în grup, poate fi și o a treia persoană care se amestecă în ceea ce faci.
și îi place să facă probleme. Compromisul îl lași la o parte, trebuie să acționezi întotdeauna în folosul tău și nebunul, uneori poate trebuie să o faci pe nebunul pentru a reuși în viață, pentru că asta este, sau poate unii dintre voi chiar mergeți la o piesă de teatru. Sincer, asta am simțit. Poate că ar fi momentul să mergeți undeva, să vă deconectați de ce este în jurul vostru, pentru că acel interes, acel ceva pe care îl veți face este favorabil pentru voi în a vă liniști mintea, cu alte cuvinte. 10 de cupe. Și este o fericire care o apreciez. Posibil chiar să mergi la o piesă de teatru, posibil chiar să ai un moment frumos în viața ta, iar 6-le acela de bâte îți aduce de fapt nu numai succes, recunoaștere. Iar aici ne spune că de fapt dacă te implici într-o viață cu oameni puternici, înseamnă că vei reuși să influențezi prin atitudinea ta, cuvintele tale și, într-adevăr, să ai acea recunoaștere, creștere de care ai nevoie. Și, în primul rând, și la locul de muncă. Întotdeauna să fii agil și să încerci pe cât posibil să stai departe de certuri, invidie și, bineînțeles, de bârfă, pentru că 5-ul ăsta de bâte cu asta are de face. Întotdeauna ai fost omul care nu ți-a plăcut, chiar dacă ai auzit, nu ai spus nimic, nu te-a interesat. Dar acum îți spune să fii vigilent, pentru că vei fi băgat într-o problemă sub forma știe, pentru că am spus lucrul acesta. Mai bine să nu fie acolo. Deci, financiar este o săptămână extraordinar de bună. Vă implicați în ceva care vă va aduce magia banilor, poate chiar online. Vă doresc o săptămână frumoasă și nu uita să te abonezi, să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi. Numai bine, la revedere! Bun venit, ascendent, lună, soare, Capricorn, pe canalul Tarot Lovers, unde misterul întâlnește intuiția, iar magia se împlinește cu destinul. Eu v-am spus că uneori voi spune se împlinește sau se împletește, dar atunci când se împlinește, înseamnă că acel destin, acea parafă se va schimba pentru voi. Săptămâna aceasta, mai ales, această carte vrea să iasă, îl vom lăsa acolo și nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi. Haideți să vedem magia cărților. Dacă îți dorești ghidare, inspirație sau pur și simplu un moment magic. Regele de spade. Wow! O energie extraordinar de puternică. Pentru că este extrem de energetic, dur, rece, motivat. Și asta înseamnă că posibil chiar săptămâna aceasta, miercurea, să fie una dintre cele mai bune zile ale săptămânii, pentru că e semnul de aer și gemenii sunt guvernați de Mercur și posibil miercuri să vă dea ceva extraordinar sau să realizați de fapt că ceva se întâmplă în ziua respectivă. Haideți să vedem ce avem aici. Avem magicianul și judecata
Și avem și spânzuratul. Pentru voi aici spânzuratul și cu judecata lângă, cred că ar trebui să mențineți un echilibru între venituri și cheltuieli, da? Sau evitați redeschiderea problemelor vechi. Deci e un fel de a spune, rezolvați ceva pentru a nu se mai redeschide, pentru a pleca din viața voastră, pentru că judecata asta face, redeschide ceva. Pentru unii dintre voi, acest rege de spade aduce contracte majore de afaceri care pot fi încheiate acum. De ce? Pentru că aveți și magicianul. Magicianul este Mercur. Mercur înseamnă afaceri, comunicare. Acum depinde pentru fiecare în parte. Dacă aveți un Mercur bun care vă susține în harta voastră, veți putea face afaceri. Dacă nu este, atunci în orice tip de afaceri pe care veți investi, în care veți investi, până la sfârșit va fi o pierdere. Este o acceptare sub forma asta. Dar întotdeauna trebuie să știi dacă ai posibilitatea să câștigi sau nu ai. Pentru a ști în ce vei merge. Dar cu siguranță, săptămâna aceasta, ești extrem de puternic, social, financiar, pentru că e o putere aici, în afaceri. Steaua. 5 de spade. Turnul. Ce vrea să-ți spună turnul și 5 de spade? Ceva care te-a supărat? Sau, pentru unii dintre voi, aș spune că este mai mult o durere de stomac. Turnul, ceva la care, bineînțeles, nu te aștepți, dar, în același moment, aș spune că este și o situație neobișnuită, posibil chiar la locul de muncă. Turnul are de-a face cu energia lui Marte. Marte pot fi inamicii tăi, pot fi prietenii tăi. 7 de cupe, regina de cupe și 8 de cupe. Poate că unii dintre voi trebuie neapărat să schimbați locul de muncă sau să plecați într-o călătorie. Să schimbați efectiv cadrul acela. Pentru că aici armonia vine în momentul în care este o influență bună. Aici este încrederea de sine, aici este armonia familiei. 4 de bâte, dragoste și iubire. Haideți să vedem ce se întâmplă aici cu turnul. Ce vrea să ne spună de fapt turnul și 5 de spade. 3 de cupe, finanțe și marea preoteasă. Fiți atenți la donații, fiți atenți la ce aveți de câștigat din asta. Iar aici mai este încă ceva. Poate că până acum nu ați realizat, dar în momentul în care donați moștenirea respectivă, nu mai aveți puterea să folosiți, să faceți voi o schimbare în viața voastră. Capricornilor, și vorbesc ca om, da? La orice vârstă veți ajunge, nu dați acea șansă până la sfârșitul vieții voastre să petreceți timp cu voi în pace și liniște. În momentul în care în viața voastră este aglomerat, ca să nu-i spunem alt cuvânt, și realizați că de fapt voi tot ce ați avut ați lăsat prin acte
moștenitorilor. Și nu mai aveți posibilitatea să vindeți acea proprietate pentru simplu fapt că vreți să cumpărați în altă parte, să vă mutați pentru că ați făcut acea greșeală, dar în același moment ați considerat că faceți totul spre binele copiilor, spre binele neamurilor. Fiecare își clădește prin munca lui ceva. În momentul în care ești nefericit, îți aduci aminte că ai muncit foarte mult pentru a ajunge acolo. Cine își dorește ceva, e bine să muncească. Dar niciun părinte nu este obligat să dea mai departe ceva. Și am să vă reamintesc ceva astrologic. În momentul în care voi moșteniți ceva, voi nu moșteniți numai pământurile, moșteniți tot ce-i bun și tot ce-i rău. Și atunci vine și ziua în care vei plăti pentru multe lucruri, poate chiar pe care tu nu le-ai făcut. Dar atunci când liniștea părinților este mai presus de toate, pentru că asta se vede aici, ajutorul pe care îl dai, totul se schimbă fantastic de bine și acea moștenire, să-i zicem, devine o valoare fără de preț. Deci, Capricornii, poate unii dintre voi încheiați ceva, poate chiar mergeți într-o călătorie și aveți mare grijă la cheltuieli, pentru că voi chiar dacă ați pus bănuții deoparte, bine de știut să nu cheltuiți mai mult decât trebuie. Iar aici aveți din nou regele de spade. Poate că uneori sunteți regi sau așa vă consideră. Dar știți ce văd eu aici? Banii voștri sunt buni, dar răceala voastră nu este bună. Așa că ce-ar fi să vă luați un bilet la mare sau pur și simplu să petreceți un pic de timp cu voi? Ia uitați-vă! 10 de cupe și justiția. Să vă faceți singur dreptate pentru a vă liniști un pic. Pentru că până la urmă asta este. Iar aici văd că orice influență, să spunem, a adversarilor, a inamicilor, se va diminua. De ce? Pentru că aici este dreptatea universală. Este judecata universală. Vi se dă dreptate. Și săptămâna aceasta veți avea mari surprize, chiar să fiți martorii la ceva la care poate chiar ați așteptat de foarte mult timp. Numai bine, la revedere, vă doresc o săptămână frumoasă. Nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi. La revedere! Bun venit ascendenților, luna și soarele, bineînțeles, în Vărsător. Bun venit pe canalul Tarot Lovers. Haideți să vedem ce avem pentru voi. Dacă dorești ghidare, inspirație sau pur și simplu un moment magic, ești binevenit pe Tarot Lovers. Și nu uita să te abonezi, să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi sau poate chiar lași un comentariu. Să vedem ce avem aici pentru voi. Vărsător. Ce ar trebui să știe vărsătorii? Dacă tot vrea să pice, atunci să lăsăm această carte și mergem mai departe să vedem
cum se deschid cărțile. Acum se deschid cărțile. 3 de cupe, petrecere, finanțe, iar aici carul. Wow! Carul înseamnă, în primul rând, este semnul racului și este casa naturală a patra, unde este confortul nostru. Deci, dacă vrei să vinzi o proprietate săptămâna aceasta, să știi că este cel mai bun moment în care poți să vinzi acea proprietate. Da? Nu contează ce este, că proprietate poate fi casă, pământ, apartament, orice, da? Dar cu siguranță vei avea un câștig financiar, aș spune, mai mare decât tu ai fi crezut, da? Și posibil pentru unii dintre voi, din nou, să participați poate la un eveniment special, nuntă, botez, ceva de genul acesta, o petrecere, da? Poate fi orice. Iar aici avem regele de cupe. Poate fi într-adevăr o zi specială cu persoana iubită sau poate fi toată familia, pentru că aveți și carul. Cavalerul de spade, aici sunt decizii pe care le luați, mai ales în casă și pentru cei care aveți copii, în favoarea copiilor. Aici avem cavalerul de cupe, călătorii frumoase, da? Aș spune mai mult că toți cei din casă, poate, sunt în jurul vostru. Wow! Și 5 de monede. Ok, pe invers. Asta înseamnă că în momentul în care vreți să alegeți ceva, să cumpărați ceva, vă veți gândi de foarte multe ori. E un fel de a lua o decizie cu înțelepciune, da? De ce spun acest lucru? Carul are de-a face și cu energia unui vehicul. Și atunci îți spune, preia mai multe informații, nu merge imediat pentru că ai văzut anunțul respectiv, pentru că acest 5 de monede îți spune că nu trebuie să cheltui. Nu e momentul. În plus, 5 de monede e un fel de a te scoate, să zicem, dintr-o cheltuială. Sau dacă te supără ceva, un moment în care te supără ceva, fie adunarea aceasta în familie, fie cu prietenii, nu trebuie de fapt să fii acolo. Sau în momentul în care ai înțeles că de fapt este vorba despre tine, este bine să închizi urechile. Regina de săbii. Vroiam să văd cine ar trebui să fii. Ar trebui să fii tu însăți. Să fii corect. Pajul de monede. Vă ajutați extraordinar copiii. Iar aici sunt călătorii, pentru că aveți și cavalerul de cupe. Posibil să aveți o călătorie cu cei mici. O excursie, da? Sau fie ieșiți într-o excursie, fie programați poate o vacanță, o mică vacanță cu cei mici. Regina de săbii. Fiți foarte atenți la ce semnați. Și aici e posibil chiar să luați decizii cu privire la viitorul copiilor voștri. Întrebați copiii. Da, întrebați copiii, pentru că e posibil să fie ceva la care copiii poate chiar nu vor. Ce ar trebui să știți? Asul de bute, împăratul, wow, șeful din tine și regele de spade. E bine, vă completați, dacă sunteți cu partenerul, vă completați. Și cu siguranță împăratul va aduce, de fapt,
o eliminare a obstacolelor pentru că aveți asul de bâte. Deci, noi parteneri s-ar putea să vină în afaceri sau stilul vostru de viață acum se îmbunătățește, este ca și cum deveniți conștienți de ce se întâmplă în jurul vostru și cu siguranță poate deveniți pionul numărul 1 la care toată lumea vine să întrebe ceva. Patru de monede și echilibru, Arhanghelul Mihail. Vedeți, câteodată aveți acea atitudine de a tăia pur și simplu vorba celuilalt. Poate pentru că vreți să spuneți ceva mai mult. Ei bine, să nu o faceți. Lăsați-i să completeze ce au de spus, după care puteți să vorbiți, pentru că automat veți lua acea idee, veți completa și îi veți aduce pe ceilalți să pășească în realitate, cu picioarele pe pământ. Și încă o dată, dacă doriți într-adevăr să achiziționați un vehicul, luați o decizie cu înțelepciune, pentru că aici aveți regele de spade, regina de spade, împăratul. Deci trebuie să vedeți într-adevăr dacă se merită. Vehiculul este carul de aici. Echilibru din nou. Se merită sau nu se merită? Acordați mai mult timp copiilor? Și cu siguranță cei care aveți o proprietate o veți vinde cu o sumă la care nu vă așteptați, mult mai mare, nu mică, mult mai mare. Dar persistați în ceea ce vreți, pentru că cu siguranță veți avea succes. Vă doresc o săptămână frumoasă. Nu uitați să vă abonați, să activați clopoțelul dacă simțiți că rezonați. Sau poate chiar lăsați un comentariu, numai bine, și zâmbiți mai mult. Bun venit, ascendent, lună, soare în Pești! Am ajuns și la voi! Bun venit pe Tarot Lovers! Să vedem ce avem aici pentru voi! Haideți să vedem magia cărților. Ce ar trebui să știți? Inspirația pe care să o aveți, ghidare. Ce ar trebui să știe peștii? Echilibru. Să vedem despre ce este vorba aici. Cartea Săgetătorului, Jupiter, unde vă extindeți și cum vă extindeți. Sau poate veți câștiga semnificativ de pe urma creativității. Unii compun, alții pictează sau poate chiar fac jocuri online. Este tot o muncă creativă. 7 de bâte, 8 de cupe. Știți ce este acest 7 de bâte și 8 de cupe? Este o atitudine de nepăsare. Aici nu-ți pasă de nimic. Este exact inversul la ce este 7 de bâte, pentru că este în apropierea lui 8 de cupe. Nu-mi pasă. Deci chiar dacă te enervează cineva, întorci spatele și pleci. E o nepăsare. E un fel de evită să interacționezi cu cei care vor să discute numai subiecte negative sau pur și simplu nu mai vor să se plângă de ceva, deci pleacă de acolo, ai ceva de făcut. E un fel de a te respecta pe tine și de a atrage numai acea energie pozitivă. N-ai nevoie de
lucruri negative sau de plângerile altora. Moartea, transformare, să vedem despre ce este vorba aici, 2 de spade și diavolul. Aici nu vei vorbi, îți spune nu vorbi, dacă vrei ca să reușești ceva, nu vorbi. Spre marea surprindere, diavolul, să știți, că va aduce de fapt atingerea obiectivelor. Sunteți atât de determinați încât și în gaură de șarpe, dacă ar fi, să găsiți acea soluție, o veți găsi și veți atinge obiectivul respectiv. E un fel de a-ți spune în același moment, săptămâna aceasta ia-o puțin mai ușor, dar să știți că veți avea dezvăluiri secrete, veți scoate la iveală foarte multe lucruri pe care nu trebuie să le spuneți. Tăcerea e de aur. Vei câștiga foarte mult. Cinci de monede, ai grijă la ce cheltui, îndrăgostiții, știți cum e 5 de monede și îndrăgostiții? E un fel de celălalt, partenerul, partenera, să se enerveze datorită acestei atitudini nepăsătoare pe care o ai față de ei. Eu aș spune că pentru voi este pur și simplu o oboseală și nu neapărat că stai atenție numai ție, ci pur și simplu vrei ca fiecare să facă acel lucru singur. Dacă ești femeie, întotdeauna trebuie să gătești, trebuie să faci curat, trebuie să le faci și nu mai ai timp de ale tale. Și atunci partenerul așteaptă de la tine. În momentul în care tu nu mai faci lucrurile acelea, o ia ca pe o nepăsare. Nu este chiar așa. Ajutați reciproc și atunci veți vedea magia armonioasă pe care o aveți în cuplu. În momentul în care depune numai unul efortul, nu contează că muncești toată ziua. O femeie care muncește în casă nu se văd lucrurile, dar ea este foarte obosită. Și în momentul în care nu mai oferă pur și simplu a obosit, atunci partenerul are de-a face cu acea gândire de a spune e o nepăsare sau poate nu-i pasă de mine. Nu e chiar așa. Poate chiar a obosit. Poate chiar e timpul să faci comandă de ceva sau să iei pur și simplu și să mergeți să mâncați undeva. Sau poate că este acel respect, acea atingere să ții pe cineva în brațe. Câți dintre voi nu aveți nevoie de o îmbrățișare? Și mai ales peștii care sunt extraordinar de emotivi. Și cui nu-i plac îmbrățișările? Pe bune. Mie îmi plac îmbrățișările, copiii mei, cei de acasă, deci o îmbrățișare a familiei, o îmbrățișare a oamenilor pe care îi iubești, îți dă putere. Asta vrea să-ți spună. Deci, diavolul aici vă dă un succes extraordinar. Vedeți? Marea Preoteasă și diavolul. Intuitiv știți ce trebuie să faceți pe temă de afaceri, pe temă de a câștiga ceva. O probabilitate de succes 10 din 10. De ce? Pentru că știți cum să abordați. Diavolul din nou. Doamne, deci
Aveți o putere de convingere, vă autoconvingeți. Nu uitați, cartea Diavolul este Capricornul. Munciți pe brânci. Deci, dacă ați stagnat și nu ați muncit sau poate n-ați avut idee de nimic, ei bine, săptămâna aceasta veți avea atât de multe idei, atât de multe lucruri pe care doriți să le faceți, încât poate sunteți treji 27 din 24. Dar vă atingeți obiectivele. De ce? Ăsta este scopul meu. Și cu siguranță veți reuși. Pentru că aici este o transformare extraordinară. 3 de spade, 4 de bâte, extraordinar, și carul. Cineva care vă pune piedici în roate, da? Iar 4-ul acela de bâte este succesul și carul este reușita. Deci cu siguranță vei câștiga de pe urma eforturilor creative, probabilitate de succes, muncă asiduă și din partea celorlalți, dar 3-ul ăsta de spade este cineva acolo care sub orice formă încearcă să vă facă viața negativă. Și în plus, 3 de spade cu 5 de monede încearcă să te ții departe de a cheltui bani pe lucruri inutile. 3 de spade, 4 de spade, liniște și 9 de cupe. În momentul în care le nevești, nu mai câștigi nimic. Trebuie să fii activ. Îndrăgostiții și 2 de spade, asul de cupe, o relație extraordinar de frumoasă, care trebuie să se îmbine în viața de zi cu zi și afacerea voastră. Dacă eventual aveți de-a face cu o situație toxică, atunci vă spune să fiți într-adevăr nepăsători pentru a merge și a avea scopul acela din viața voastră. A da la o parte acea intoxicație, pentru că meritați să trăiți. Dacă acel ceva negativ a intrat în viața voastră, în mintea voastră, poate fi o persoană anume, la care vă gândiți constant și este toxic. Scopul vostru este să reușiți. Scopul vostru nu este să vă opriți în ceva în care vă mănâncă pur și simplu gândurile. Regele de cupe. Vedeți? Esența este ca cineva să fie acolo cu multă iubire. Și știți cine este? Voi. Voi singuri vă schimbați destinul în momentul în care dați afară din viața voastră negativitatea. Voi sunteți. Voi vă schimbați destinul în momentul în care până aici s-a terminat. Toată lumea vă apreciază. Toată lumea, sunteți iubiți. De ce gândul vostru ar merge la o nereușită? De ce? Chiar am văzut odată, a fost foarte frumos, cred că pe YouTube a fost o emisiune cu cei mici din România, eu fiind în exterior, și mi-a plăcut extraordinar de mult replica acelui copil, o fetiță, care a spus că părinții nu înțeleg că un lucru nereușit nu poate fi o prostie, ci poate fi un lucru bun nereușit. Deci, ceva care nu s-a reușit a fost o greșeală,
merge mai departe. E un lucru nereușit. Deci trebuie să se termine. Cu acestea fiind, vă doresc o săptămână frumoasă. Zâmbiți mai mulți. Mai mult, cât se poate de mult, pentru că aici este energia voastră, este norocul vostru, este destinul vostru. Nu uita să te abonezi, poate chiar să dai un like, să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi și poate chiar lași un comentariu. Numai bine, la revedere!